Salut! Robotul umanoid LG va avea un creier Nvidia. Tehnologiile Jet Centaur și Groot promit o nouă era a roboticii. Compania sudcoreană LG face un nou pas în domeniul roboticii și pregătește un robot umanoid biped care ar urma să fie prezentat în primul trimestru al anului 2027. Proiectul este dezvoltat împreună cu Nvidia, iar noul robot va integra unele dintre cele mai avansate tehnologii de inteligență artificială dedicate mașinilor autonome. Colaborarea dintre cele două companii include dezvoltarea de soluții pentru robotică, infrastructură AI și tehnologii pentru industria auto. Noul robot LG va utiliza platforma de calcul Nvidia Jet Centaur, modelul de inteligență artificială Isaac Groot, dar și sistemul de siguranță Nvidia Halos for Robotics.